Nou video. Astăzi ne jucăm Minecraft. Și ne jucăm Minecraft real. Am avut ne jucăm Crafting 5, dar acum să ne jucăm Minecraft real. Aștept să se încarcă. Așa, intră pe... Ce o carte? O mai da 0. Așa. Să nu mă petrece la Adi! Așa. Nu uitați să dați like, subscribe. Hai, încarcă de hartă că vă așteptăm de 5 ore. Se încarcă harta, hărțuța, minticuța, ta-ta-ra, ta-ta-ta. Am făcut în savana, ne-a dat în savana. Mai zice o muzică una alta. Dacă auziți un băiat, îl cheamă Adiță. Dacă auziți toată ușoară mea și mă bag în muzică, să ascultați și muzică pe fundal și pe video. La video. Bună! Asta este o prietenă cu o colegă mea din clasa 1-a. Și ea nu poate să facă de astea, dar nu reușească. Ești pe video proastă. Așa, spargem la... Dacă ați auzit, am și eu ăla... Sta cu ceva, un coleg de-a mea și Năbușarul, să dăm coleg. Așa. Am puțin răcit. Așa, facem un pic shine. Mâine o să faci luni, o să facem un live, adică mâine facem un video cu el, dar să fie pe Geometry Strikes. Dacă știți ce e ăla. Iar v-ați pus telefoane? Fac video, dați de cur. Așa, toată versioarea, am 3 versioare, stau la ele. Da, așa e. Ce ați zis, este adevărat. Nu știu cum să am făcut niște videouri. L-ați vizionat, nu? Bun, bravo. Și am vizionat și, doamne, nu știu, doamne, cum trebuie să facem. Și facem video. V-ați văzut cum nu s-a auzit nică? Și acum m-am trecut cu prietenul meu și mi-a dat o aplicație. Ui, bu. Mangoresc tantă. După aceea să băgăm, o să facem un episod, o să băgăm o muzică. Și să zic start și pe... Uitați! Am găsit un village! Ce parte să fac? Brrr, pută bine. Vă place brânelor italiane? Dacă dați like și subscribe și share. La... A fost social. Da. Am revenit, am văzut ieșire pe acolo, pe sus. Dar totuși nu. Revenind după câțiva
câteva minute. Ce? Vrei să pui pauză? Am revenit. Am căutat ceva, dar l-am găsit și ne-am... Hai să ne stabilim aici, să te copăcenii. Doar pata pe... Revenit peste un minut. Am revenit și azi construim o căsuță. Vom împărți loc. Avea băut cola când a dat-o la, că i-am zis să-i pună puțin, că ea nu prea bea. Acum făceam și un video și am zis când am văzut m-am ce m-am bălicat ăla. Acum stau toți pe telefon. Vreau să-i dau tip, mama, vreau să-i Stai, mama, stau la cum? Nu zic și tu la mulți ani. Cum dacă tocmai i-am dat la Sonia ecran aici? Barina cappuccina, cappuccina tralala, tralalili, lilila, assim. Să-i dă și ura mea. Bine, bani și ne privatăm. Dă timp, mama. Așa,
revenim peste un minut.